CSM Știința Baia Mare a triumfat din nou în Cupa Regelui, competiție demarată în premieră în sportul cu balonul oval din România. Zimbrii au obținut o victorie clară în fața marii rivale Steaua București, scor 29-14, după ce la pauză băimăreni au condus cu 13-0. Fundașul Luche Samoa a fost principalul marcator cu 16 puncte. În acest meci au debutat și doi dintre jucătorii transferați în această vară, Iurea și Burcenen. Un meci bun, zic eu, calitativ bun. După cum ați observat, am avut doi debutanți în echipă. Mulțumirea noastră cea mai mare este că s-au integrat foarte bine, respectiv Iurea și Tim Buchanan. În două săptămâni au reușit să se integreze în sistemul nostru de joc. Sigur că au mai fost și greșeli inerente după o pauză așa de mult, dar este foarte bine că băieții au avut poftă de joc și au respectat planul de joc. Mici clinciuri, orgolile sunt în continuare mari? Bineînțeles, întotdeauna sunt orgolii și este foarte important să rămână în limita fair play. Capitanul încă luptă pentru un loc în care o dea? Da, bineînțeles. Sigur că stau oarecum la jocul rezultatelor, dar dacă noi vom bate pe Cluj și ei pe Cluj, nu văd de ce ar fi o problemă, cred că se vor califica. Meci foarte grav, în vedere că este primul meci. A fost și o căldură foarte mare, însă l-am luat ca atare, am încercat să ne punem în practică tot ce am exersat săptămânile astea. Ne pregătim, cum am mai declarat, mai cu câteva zile, ne pregătim pentru campionat. Nu tare ne interesează Cupa Regelui, însă ne bucurăm și am câștigat și sperăm să fie totuși un obiectiv și acesta câștigarea Cupei Regelui. O victorie cu Steaua, aveți duela cu ei și în campionat, vă asigură un avantaj moral? Da, este un avantaj moral. Ne-am învins anul ăsta de două ori în două meciuri, însă oricum la ei acasă când vom merge va fi cu totul alt meci în campionat. Pe cine preferă în semifinală? Nu contează, sper să ne calificăm noi, deși cred că suntem deja calificați, nu știu exact, însă nu contează, oricine noi mergem să câștigăm. În urma victoriei clare, CSM Știința Baia Mare ocupă primul loc în clasament cu 10 puncte, urmată de CSU Cluj cu 5 puncte și Steaua București cu doar 2 puncte. Amical cu scânteie între Minaur Baia Mare și Potaița Turda. Cel de-al doilea joc de pregătire a fost oprit în minutul 17 la scorul de 8-4, când Nenad Savici, jucătorul oaspeților, a fost eliminat pentru 2 minute după injurii aduse arbitrilor. Antrenorul turdenilor, Horațiu Gal, a sărit în apărarea jucătorului său și a văzut cartonașul roșu. Nemulțumit de decizie și a retras jucătorii de pe teren, iar meciul a fost oprit. Handbaliștii celor două echipe nu s-au amenajat nici în primul test de verificare, când turdenii s-au impus la 4 goluri diferență. După retragerea Potaiței din teren, băimărenii s-au împărțit în Minaurului Las Warter și Minaur 2, echipă condusă de secundul Petru Pop. Echipele formate ad hoc s-au duelat 30 de minute și s-au împărțit frățește golurile, 19-19. Săptămâna viitoare, Minaur pleacă în Germania, unde va disputa două jocuri amicale împotriva echipelor HC Leipzig și HF Springe. Primul meci oficial din acest sezon pentru băimăreni va fi pe 19 august, când campioana va întâlni finalista Cupei României din sezonul trecut, Energia Târgu Jiu, în Supercupa României. În prima etapă a Ligii Naționale, programată pentru 23 august, Minaur va juca pe teren propriu, împotriva medaliatei cu bronz din sezonul precedent din Dinamo București. Lotul echipei UTA a început cantonamentul din Austria în localitatea Malnitz cu 23 de jucători. Lotul care a făcut deplasarea este format din Bogdan Miron, Iulian Acatrip, Sebastian Mara Portar, Norbert Polgar, Alexandru Manea, Alin Gligor, Sorin Botiș, Richard Filaret, Bogdan Burlă, Denis Lazar, fundaș, Sorin Strătilă, Marius Kindriș, Amir Jorza, Iulian Tănase, Cătălin Distei, Alexandru Sorian, Cristian Costin și Michel Vlad Mijocaș, Ciprian Rus, Marius Curtuiuș, Adrian Petre, Sobaș Sechei și Denis Man, atacanți. Staful tehnic este alcătuit din antrenorul principal, Roland Noi, ajutat de Cristian Todea și Cristian Păcurar, antrenori secunzi, Sebastian Huțan, antrenor cu portarii, Marius Bortiș, preparator fizic, Ștefan Bicchi și Nicolae Tomescu-Măsăr.
Conducătorul delegației este Codru Grădinaru. În lot a revenit golgheterul echipei din returul campionatului trecut, Szabo Szekély. El se află deja cu jucătorii în Austria. Cu revenirea lui, atacul echipei este bine acoperit pe posturi. Se poate trage concluzia că perioada de transferări s-a încheiat, singura incertitudine fiind găsirea acelui număr 10 la care făcea referire antrenorul în urmă cu 2 săptămâni. La finalul unui joc echilibrat, RC Timișoara s-a calificat în semifinalele Cupei Regelui la rugby cu un joc înainte de finalul grupelor. Echipa antrenată de Gregor Heichel a învins Dinamo scor 20-10 pe terenul din Ronas. La pauză scorul a fost de 14-10. Meciul a fost mai greu, sau ne l-am făcut mai greu decât trebuia să fie, pentru că nu l-am tratat destul de serios și se pare că asta ne-a făcut să alergăm puțin după cei de la Dinamo în dimineața asta. N-am ascultat ce ne s-a spus de către domnii antrenori, pentru că nu s-a respectat tactica, așa e când îți subestimezi puțin adversarul din partea unor colegi de-ai mei. Nu e vorba de 2 eseuri, pentru că în meciul tur de la ei s-au dat 6 sau 7 eseuri și a fost pur și simplu așa o relaxare după vacanță. Eu sunt bucuros pentru jocul care l-am prestat. E clar că cele două echipe au puncte comune diferite. Timișoara este o forță în continuare, chiar și fără jucătorii care sunt la echipa națională. Noi am prezentat 12 jucători sub 23 de ani. Aturile noastre a fost dorința și cred că pregătirea fizică. Peste 2 săptămâni, RCM va juca în deplasare în ultimul meci al grupelor Cupei Regelui cu CSM București.